Din episodul anterior al Insulei Dramei Totale, concurenții au pornit în căutarea comorilor, iar subsemnatul a dat un spectacol pe cinste deghizat în pirat. Aceasta însă nu a fost o vânătoare de comori obișnuită. Unii concurenți au fost în mare primejdie, pe când Jeff și-a pus stomacul la încercare făcând ceva ce i-ar dezgusta pe majoritatea oamenilor. În final, concurenții care și-au testat limitele au fost recompensați cu niște comori care... parcă nu meritau efortul. Asta e, cu excepția lui Heather, care a câștigat invincibilitatea pentru a nu știu câta oară, evitând astfel eliminarea din concurs. Între timp, idila dintre Trent și Gwen a cam luat o razna din cauza intrigilor lui Heather. Trent a fost cel care ne-a părăsit. Cine va fi următorul concurent ce va păși pe puntea rușinii? Cine își va pierde calmul? Cine va rămâne flămând? Aflați imediat din cel mai șocant episod de până acum la Insula Dramei Totale! Tată, mamă, sunt sănătos, la voi mă tot gândesc. Ce vreau să fiu, m-ați întrebat, răspunsul azi l-ați aflat. Vreau să fiu faimos, vreau să locuiesc lângă soare. Eu voi lua câștigul cel mare, orice pot să fac nu mă oprește nimic, cândva voi reuși. Căci vreau să fiu faimos. Insula Dramei Totale. Cât mă bucur că au inclus și suc de struguri în comoara ta, Heather! E preferatul meu! E singurul lucru de care am avut poftă pe insulă. Nu-mi vine să cred că Lășona mi-a sfâșiat hainele! Va plăti scump pentru asta! Adevărul e că i-ai furat iubitul lui Gwen. N-a fost frumos! Mai taci! Oh! Oh! Cum poți bea apa asta îndulcită? Oh! Oh! Heather e cea mai bună prietena mea de pe insulă. Da, îmi fură mâncarea, îmi ia hainele și mă face în toate felurile. Dar pentru asta există CMBP, cele mai bune prietene. Cui îi pasă de prieteni? În lumea asta există șef și subaltern. Iar Lindsay e subalterna mea. Cred că mă respectă atât pe mine, cât și ideile mele strategice. Eu am papuci mult mai inteligenți decât Lindsay. Oricum, pentru moment am nevoie de ea, deci am să o țin pe aproape. Când nu mai am nevoie, o las baltă. Scumpă, trebuie să uiți de Trent. Știu, dar mi-e deja atât de dor de el. Ei bine, să știi că o inimă frântă se vindecă mai repede cu puțină răzbunare. Proba de azi constă într-un joc clasic de de-a-v-ați ascunsele aia. Veți avea 10 minute la dispoziție pentru a vă ascunde înainte ca bucătarul satâr să vină să vă caute. Cu pregătirea sa militară și cu vasta sa experiență de vânător, nimeni nu e mai potrivit decât el să facă această probă una exagerat de dificilă. Ce-i cu pistolul acela cu apă? Voi trebuie să ajungeți la scaunul salvamarului. Bucătarul va încerca să vă stropească, iar dacă reușiți să scăpați de jetul său, puteți încerca să fugiți spre bază. Însă, dacă vă prinde pe drum, vă va face luarcă. Oh, ne va stropi cu 3 picături de apă. Vai, ce frică mie! Eu zic să le faci o demonstrație, domnule bucătar. Nu pe mine, omule! Totuși, cum putem câștiga proba asta? Aveți 3 opțiuni. Prima e să nu fiți găsiți în ascunzătoare. A doua e să fugiți spre bază înainte ca bucătarul să vă ude. Iar a treia e să-l ajutați pe bucătar să găsească alți concurenți după ce ați fost prinși. Dacă faceți una dintre acestea, veți câștiga invincibilitate. E clar? Aveți 10 minute pentru a vă ascunde. Start! Ah!
Lindsay, nu puteai să găsești o ascunzătoare mai bună decât sub pătură? Te-am păcălit! Ăsta nici măcar nu e patul meu! Domnule bucătar! Cioc, cine e acolo? Telespectatori din lumea întreagă. Telespectatori din lumea întreagă și mai cum? Eu cred că va trebui să te descurci mult mai bine dacă vrei să nu fii prinsă. Eu zic că nu mai are mult. Salut, băieți! Ce ascunziști grozav, da! Ascultați cu atenție, am dat de necaz. Sunt 6 fete pe insulă și doar 4 băieți. Știu, e grozav! Ba nu, deșteptule, nu-i grozav. Dacă eu am observat, înseamnă că în curând și ele vor observa. Iar când se va întâmpla asta, ne vor elimina unul câte unul. Trebuie să facem ceva în privința asta. Dar totuși ele nu se prea înțeleg. Ții minte cum a fost dimineață? Cine a dat drumul la apă caldă? Îmi cer scuze. Te prind eu! Băieți, eu nu știu ce să zic. Între mine și Bridget se înfiripă ceva. Nu mi se pare corect să intru într-o alianță fără ea. Ia să-ți spun eu ceva despre femei. Sunt ca surorile. Când va veni vremea, vor fi unite. Nu ați văzut niciodată filme pentru fete? Păi, ba da, da. E momentul potrivit. Ele nu se așteaptă acum la asta. Le vom lua prin surprindere. Nu sunt prea sigur. Dar acum ești sigur? Bine, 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 formăm noi o alianță! Doamne, Duncan, școala de corecție te-a făcut foarte fioros! Bine, acum că suntem înțeleși, băieții se unesc pentru a-și salva pielea. De acord! Te bagi și tu? Oh, ce palpitant e! O alianță a băieților! Ce grozav! E o chestie bărbătească! Da! Treci aici! Mua, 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 mua. Bine, acum Valea! Poftim? Eu am ajuns primul aici, e ascunzătoarea mea! Coincidență! Suntem predestinate să ne ascundem împreună! Poftim? Ce cauți tu aici? Nu-ți puteai găsi o altă ascunzătoare? Jocul ăsta se numește de a v-ați ascunselea, nu de a v-ați ascunselea în grup! Dar...
Ce-mi place emisiunea asta? Sapă-ți o groapă, deghizează-te într-o barcă, fă ce vrei, dar fă asta altundeva, Lindsay! Asta e bucătăria mea, cunoscută și sub numele de Teritoriul Interzis. Ia-o pe ea! Ai auzit, nu? Wawanakwa. Teoretic nu ar fi nevoie să te stropesc, dar... Te rog, stropește-mă! Vino încoace. Wow! Ori am stat la soare prea mult, ori pasărea aceea a vorbit cu mine. Ce cauți în ascunzătoarea mea, omule? Ascunzătoarea ta? E a mea! Știi cât de greu mi-a fost să urc până aici? Uite, suntem amici, dar... DJ? Ești afăr? Am aterizat pe chei! Băieți, gata, v-am prins! Hei, am eu o idee! Dacă toți sunt doi, hai să îl duc eu la bucătar pe unul dintre ei. Așa vom fi amândouă invincibile. Am și eu o idee! Găsește-ți altă victimă!
i-am găsit pe Owen și pe DJ în cabană, deci am invincibilitate. Mi-am terminat treaba aici. Gwen? Arăți ca o fantomă. Ești terminat. Mă întreb unde se ascunde Duncan. De unde să știu eu? Doar nu crezi că am format o alianță secretă a băieților? Bine, am format o alianță, dar eu nu fac parte din ea. Bine, m-ai prins! Există o alianță, sunt și eu în ea și n-ar fi trebuit să-ți spun asta, dar ți-am spus. Gata, ești mulțumită? Wow, ce mult a trebuit să te trag de limbă. Gata, gata, m-ai prins. Doamne! Cred că suntem toți, nu? Dar Lășona? Lășona? Dar am căutat peste tot. În apă. Unde ai întârziat atâta, dragule? Ura! Dragi concurenți, jocul s-a terminat. Trebuie să eliminați pe cineva. Ne auzi bine de acolo, Bridget? Da. Scuze că trebuie să te ținem afară, dar miroși foarte urât. Nu-i nimic, înțeleg. Băieții s-au unit împotriva noastră și deși mi se face rău când mă gândesc la asta, e nevoie să votăm ca o echipă dacă vrem să câștigăm. Eu zic să-l votăm pe Duncan. E rău și i-aș pune verde în față. Eu sunt de acord. Nu am încredere în infractorul ăla. Apropo de încredere, eu nu am încredere în Owen. Tot timpul râde și e vesel. Ceva sigur nu e în regulă. Eu zic să scăpăm de el. Lindsay? Owen, da. Dar Owen e cel mai de treabă tip de pe insulă și știe să joace cărți. Ați jucat vreodată cu el? E atât de distractiv. Ăsta este un joc al eliminării. Nu e un bal mascat. Trebuie să votăm pe cineva dacă vrem să mai rămânem aici. Hei, votează și tu cu noi, Izzy. Vom fi CMBP. Cele mai bune prietene. Bine. Dar să știi că-ți face vânt după ce votăm. Așa e, așa va face. Au! Bine, oja aceea era ediție limitată. Nu o voi mai putea recupera niciodată. Încep să cred că poate Heather nu e chiar atât de amabilă precum pare. Ești cu noi? Nu! Bine, atunci fie ce-o fi. Bine! Deci, ne-am înțeles. O eliminăm pe Bridget. Nu, stai! Încă ne poate fi de mare folos. Serios? Îți place cum miroase mai nou? E... De ce nu o eliminăm pe Heather? E cea mai rea dintre toate. Nu putem acum. Are invincibilitate din nou. În plus, toată lumea o place pe Bridget și e foarte bună la sport. S-ar putea să nu mai avem o șansă ca asta. Cine vrea să o eliminăm pe Bridget? Asta așa rămâne. Pentru alianța băieților! Jeff? Pe această tavă se mai află doar două înalbe. Fiecare a adunat cam multe voturi, dar numai unul din voi va pleca acasă și nu mai poate veni înapoi niciodată. Penultima înalbă îi se acordă lui... Owen! Ce bine! Și ultima în alba acestei serii se acordă lui...
Duncan. Asta a fost un șoc. Chiar și eu sunt șocat, deși știam răspunsul. Bridget, îmi va fi dor de tine. Și mie. Deci tu nu m-ai votat? Nici vorbă. Tu n-ai votat-o? N-aș putea niciodată să te votez. Tu ești fata mea. Oh, te cred. Bine. Pa. Noapte bună, băieți. Noapte bună. Somn ușor, Jeff. Oh, da, noapte bună, băieți.